Bună, dragilor! Azi vreau să fac cake cu ciocolată. O să vă arăt cum facem ciocolata acasă. Este foarte ușor de făcut și foarte ieftin. Ne trebuie o pahar de zahăr, o pahar de lapte, o pahar de ulei și jumătate pahar de cacao și o pahar făină, 2 ouă, un plic praf de cot, un plic zahăr vaniliat. Pentru început, haideți să vă arăt cum facem ciocolata. Adăugăm lapte și zahăr și cacao. Și amestecăm. Și facem așa cum fac eu. Le lăsăm 3 minute. Și punem ulei încet, încet. Și lăsăm până să face gros. Ia uitați cum arată la mine. Așa trebuie să facem. Acum, după ce am terminat ciocolata, oprim o pahar mare din ce am făcut și lăsăm la frigider până terminăm tot ce trebuie. Adăugăm 2 ouă peste ce ai rămas. Și punem și zahăr de vanilia. Și amestecăm din nou. Așa cam 2 minute. Și punem peste făină tot ce avem. După aia adăugăm praful de copt și amestecăm foarte bine. Acum ungem tava cu unt sau cu ulei, dar fără să punem pe margine. Și turnăm toată compoziția în tavă. După aia îl batem așa să iasă bulele de aer. După ce încălzim cuptorul bine, punem 20 de minute la 170 de grade.
După ce iasă din cuptor, facem așa cu scopitoare și punem un pahar de lapte și cu un plic de 3 în 1 sau Nes sau cappuccine sau lapte simplu, cum vreți voi. Lăsăm așa 2-3 minute și după aia absorbe tot laptele și lăsăm departe așa să se răcească. Și punem după aia ciocolata, cum am făcut eu. Rețeta asta este foarte ușoară și foarte ieftină. Cea mai ușoară rețeta posibilă. Sper încercați și o să vă placă. Vă pup, dragii mei!